Stați, părinte, eu, de exemplu, sunt păcătos, curvar, fumez, cine știe, dar sunt sincer. Da. Precumpănește sinceritatea față de slăbiciunile astea? Acestea nici nu contează, domnule Sorin. Asta nici nu contează. Eu vă spun ca un duhovnic. Cu o simplă dezlegare, cu o simplă căință, cu o singură strigare. Pentru că am apucat să spun și am văzut că a plăcut lucrul ăsta, am scris pe convorbiri duhovnicești, că o clipă poate să fie un tin și o suspinare poate să fie o rugăciune. Trebuie să se teamă nimeni dacă are inima sinceră și dacă, bineînțeles, s-a bărăcit. Așa, dacă a făcut-o din instinct și fără cu o conștiință chiar și chiar cu știința că face un păcat, nu-i nicio primejdie. Dacă se ridică, pentru că nimic nu este pierdut atâta vreme cât sufletul nu abdică, cât capul se ridică din nou și credința rămâne în picioare.